Salutare! Astăzi o să vorbesc puțin despre ceva special din punctul meu de vedere. E vorba despre un smartwatch hibrid de la firma Withings, ScanWatch Horizon. Bun, hai să, ca de obicei, desfacem așa cutia, care arată foarte bine în orice caz. Și așa vine ceasul înăuntru, foarte frumos poziționat, cu ceva documentație aici. Da? Pentru instrucțiuni de folosință și certificatul de autenticitate și, bineînțeles, de garanție, despre care o să vorbim mai încolo, pentru că și până și garanția este specială la ceasul ăsta. Plus că mai are înăuntru unelte pentru scurtarea brățării de metal, încărcătorul, care pare banal, dar e suficient, mai mult nu trebuie, cu 2 pini. Asta nici nu l-am folosit, o să vă spun de ce. Așa, eu am și scurtat brățara pentru mâna mea, deci o trebuie să scot 3 segmente afară. Așa. Și în cutie mai avem și o brățară din elastomer, silicon, care la mine a rămas originală, nefolosită. Withings este în primul rând o companie franceză de electronice de consum cu sediul în L'Isle-Moulineaux, în Franța. Withings e în special cunoscută pentru crearea și inovația produselor conectate. Conectate, referindu-mă aici la faptul că sunt tot felul de produse medicale, certificate medical, conectate cu smart device-uri, în special cu smartphones și cu computere. Ca și inovație, mai târziu când apar smartwatch-urile de la ei, cum ar fi primul smart sleep tracking system pe ceasuri de la ei. Deci a fost primul, nici Apple nu a avut sistemul ăsta de monitorizare a somnului. Ei au fost primii. Dar, hai să revenim un pic chiar la istoria lor scurtă. Withings în scurta ei viață ca și firmă, ca și activitate, a fost cumpărată în 2016 de Nokia, da? Nokia fiind încă un brand relativ mare, și s-a încercat schimbarea oarecum completă a Withings ca și nume, ca și brand, da? Să rămână doar Nokia, pentru că din 2016 până în 2018 dispăruse chiar și numele, era folosit Nokia, erau folosite smartwatch-urile de la ei sau hibridele de la ei sub brandul Nokia, nu mai apărea Withings, apărea Nokia, nu știu care model. Cum am spus, doar până în 2018. Pentru că cu toții știm, Nokia și în ziua de astăzi e cu probleme, nu mai e ce a fost și nu va mai fi niciodată. Iar fondatorul Withings în 2018 reușește să recumpere total Withings, brandul Withings de la Nokia, să-l redobândească. Și funcționează mai apoi iar individual ca și Withings. Un pas foarte deștept de la ei. Withings apare prealabil în 2008 ca și companie care produce diferite dispozitive medicale
cu conectare la smart device-uri. De exemplu, 2011 la CES în Las Vegas anunță un aparat de măsurare a presiunii arteriale conectat la iPhone și un baby monitor conectat cu tot așa cu un smartphone. În 2014 deja clar că au reușit să extindă gama de produse. Apar și smartwatch-urile lor și logică, ca și orice smartwatch sau hybrid watch, au o platformă, au o aplicație. Withings HealthMate este acceptată și cumva încorporată cu actualizarea automată a datelor în Health de la Apple. Hai să vedem cam ce au ceasurile de la ei pe ele ca și senzori. Au acum senzori, de exemplu un oximetru sau un senzor de măsurare a presiunii arteriale, pulsul, precum și foarte multe activități sportive. Acum, nu putem să comparăm un ceas din asta hibrid cu un smartwatch de la Apple sau cu un smartwatch de la Huawei, da? Care este specific pentru activități sportive, au o grămadă de activități acolo, dar are și asta câteva, o să le vedem pe parcurs. Acum, o să scot ceasul de aici și o să vorbim despre ceas. Și mai întâi o să vă spun de ce am ales eu ceasul ăsta. Asta nu a fost primul care am luat de la ei. Am ajuns la ceasul ăsta pentru că inițial mi-am luat un smartwatch de la Huawei pentru că eram încă implicat în sport și chiar aveam nevoie. Ulterior am căutat ceva, ok, smartwatch e totuși prea mare, e prea smart, parcă aș vrea ceva mai spre clasic, dar totuși nu un ceas clasic. Și m-am uitat la ceasurile hibride care erau pe piață, de la Fossil, de la mai știu eu ce care erau. Nu mi-a plăcut nimica, chiar nu m-a încântat. Și am dat de Withings, știam de existența lor, am avut cândva o brățară de la ei, pe care nu am cumpărat, am găsit-o undeva, nici nu mai știu cum. Și prin 2015, cred că. Și așa am aflat de ei. În fine. Și am dat de ei. Inițial mi-am achiziționat un ceas de la ei. Astalantul care l-am aici la mână, despre care o să vorbim în alt video. Și ulterior, după că s-a luat în decembrie 2022 și asta în martie 2023. L-am luat pe ăsta pentru că deja testându-l pe celălalt și fiind foarte mulțumit de el, asta apare la ei în 2022 târziu sau chiar la începutul 2023 ca și ediție limitată, cumva spun ei, spre gama de lux. Da, nu e ceas de nu știu câte mii de euro. Foarte bine că nu e. Dar pot să vă spun că e foarte, foarte, foarte bine prelucrat. Material de calitate. Atenție la detalii. De senzorii, de acuratețe senzorilor v-am vorbit mai devreme și așa mai departe. Ceasul nu doar că arată foarte bine, se simte foarte bine la mână și rezistă destul de bine. Acum, câteva detalii tehnice despre ceas, nu? N-ar fi rău. Așa. Este dintr-o carcasă de oțel inoxidabil, bineînțeles,
cu o brățară din același material, da? Carcasa are un diametru de 43 de mm, diametru exterior, o grosime de 13 mm, da? Lag to lag de 49 de milimetri, deci sub 50 de milimetri, asta e foarte bine. Chiar dacă grosimea lui pe hârtie de 13 mm nu pare atât de gros. Pentru că grosimea lui e măsurată de aici, din cel mai adânc punct până aici unde e flah, drept în față. Dar uitați-vă cât e de teșit aici. Și aici e foarte subțire. Brățara este de 20 de milimetri și asta este foarte, foarte frumos prelucrată. Da? Și inscripționată cu Withings aici. Cum să-l țin așa? Așa. Aici pe spate se văd senzorii și pinii de încărcare. Senzorii care nu sunt mulți, dar sunt foarte preciși. Acum, are indicii fluorescenți și mai are aici punctul ăsta, săgeata asta de la ora 12 și aia fluorescentă, luminează în noapte. Mă, logic că nu-i cu Luminova 360 sau cum e denumită, luminează pentru scurt timp. Aici jos, la ora 6, mai are un secundar, un cronometru. Eu, sincer să vă spun, nu l-am folosit niciodată, n-am folosit funcția asta. În schimb, ce e de folosit și ce mă gândă foarte mult, faptul că arată clasic, e analog, da? Și avem funcția de smart acolo înăuntru, da? Unde inițial arată data și ora, cu oră și minute. Brățările pot fi schimbate foarte ușor, au un sistem de rapid de schimbare cu 2 pini. Da, cum am zis eu, la asta chiar nu am schimbat niciuna, pentru că așa arată bestial. Cum am spus, ediție limitată, considerată de lux, da? Cu EKG, cu SPO2 ca senzor, cu bătăile inimă măsurate, ceva apare aici la ei, măsurarea înălțimii, aici nu-mi dau seama ce vor să spună, altimetru, bănuiesc eu, sau, mă rog, n-am stat să văd. Are sincronizare automată via Bluetooth cu aplicațiilor de HealthMed, după aia cu Health de la Apple, funcționează și cu Alexa și cu Google Fit, funcționează și cu Strada și are peste 100 și e compatibil cu peste 100 de aplicații de activități de sănătate și fitness. Înainte de a intra în telefon să vă arăt aplicația și cum sunt monitorizate anumite funcții, vreau să vă spun că eu l-am luat în 2023, în martie, l-am achiziționat la un preț de 460 de euro. Astăzi apare exact acolo de unde l-am luat eu, la un preț de 503 euro. E modelul ăsta pe albastru și un model pe verde, care arată foarte bine. Eu am optat pentru albastru. Dar astăzi, nu știu exact, m-am uitat să văd exact de cât timp, dar de câteva săptămâni, una, două maxim, apare nou model, care de fapt e acesta, cu ceva îmbunătățiri la display, la software, la afișaj, și apare o culoare nouă pe negru, deci rămâne albastru, verde și negru și bineînțeles că nu se putea să nu fie preț nou, prețul e de 599,95 de euro, logic, deci prețul nou. Da, interesant e că încă stă prețul sus și la modelul ăsta, care de fapt nu e cu nimic diferit față de cel nou.
Acum, vreau să intrăm pe telefon să vă arăt aplicația lor. Acum să vedem cât de bine se vede. Sau, haideți mai întâi, aici are coronița pe care dacă o rotești, intri în meniu, aici avem bătăile inimii, care trebuie să... Nu o să-l pun la inimă acum, o să vă arăt pe celălalt, așa, ca să poți măsura bătăile inimii, trebuie să pui mâna așa pe un sfert în ecran și să o ții acolo și el acum lucrează. Probabil că nu o să registreze din cauza că nu sunt foarte liniștit, acum ar trebui să nu vorbesc. Ba da, 73 BPM. La fel și cu SPO și cu ce mai măsoară el acolo. Da? Uite, avem pașii, avem metri, deci cât am urcat în înălțime sau ceva de genul. Etajele aici avem, EKG-ul, SPO și aici avem aplicații de fitness. Sper că se vede destul de bine. Dacă apăsăm încă o dată, intrăm în aici, avem alergare, înot, ciclism, plimbare, fitness. Ce mai avem aici? Bodybuilding, indoor, ciclism indoor și diferite. Da? Și atunci când îl porți pe mână la o activitate, deci mergi la sală, de exemplu, trebuie să-l fixezi un pic mai strâns pe mână, pornește și îți înregistrează datele, da? Și ca și timp, îți înregistrează live fluctuația presiunii arteriale și așa mai departe. Și poți să setezi când să te anunțe când ai atins pulsul maxim pe care tu îl setezi sau minim sau mă rog. Așa. Asta ce vedeți voi aici când eu apăs pe coroniță se mișcă brățările alea, brățările, ca să nu-mi stea în câmpul meu vizual, să nu obtureze display-ul. Da? Asta e o opțiune pe care o pot seta din aplicație. Bun. Și acum hai să intrăm pe aplicație. Aplicația e asta, Withings. Așa. Unde trebuie să te înregistrezi la ei. Îți faci cont. Nu e greu. Și sunt anumite funcții pe care tu le activezi dacă vrei sau dacă nu. Și aici sus este un ceas. Acolo sunt ceasurile mele. Da? Eu am acum două. Ăsta e cel albastru de jos. Îl arată în poză normală. Și de exemplu avem notificații. La mine sunt activate. Alarma, acum n-am niciuna activată, dar poți să pui câte alarme vrei tu aici. După aia, la tutoriale, ai tot felul de tutoriale. Ce și cum folosești sau setezi fiecare activitate în parte. Da? Deci mergi acolo, te uiți. Așa. După aia ai un centru de ajutor. Unde sunt o grămadă de prostii, eu n-am intrat niciodată aici. Unde îți spune așa, de exemplu, ce este mai exact un SPO, 2 senzor, 2 senzor sau
cum îți activezi activarea, să-ți setezi display-ul să nu te deranjeze, indiferent de notificările care le primește, da? Pentru că, am spus, da, atunci când pe telefon primești o notificare, clar că ți-e afișată pe display-ul la micuța lor, da? Că e un e-mail sau că e un mesaj sau că e pe WhatsApp mesaj sau că tot ce ai activat tu de acolo îți apare ca și notificare. Ei, poți să dezactivezi sau poți să-l pui pe mute, cum ar veni, și pe mute și atunci nu-ți mai apare. În fine. Bateria. De exemplu, asta aici 100%, da? Și dacă tot am spus baterie, am să vă spun că asta a fost unul dintre motivele principale, bateria. Pentru că eu am avut cândva și un Apple Watch pe care l-am dat, nu că nu mi-a plăcut sau că nu sunt buni, dar pur și simplu mi-era mai mult decât suficient să încarc telefonul zilnic. Deja mă dispera faptul că trebuia să încarc și ceasul zilnic. Nu, domnule, ceasul vreau să-l pun la mână, vreau să-l am și noaptea la mână, dimineața să mă trezească cu alarmă, da? Că de-aia l-am cumpărat. Nu să stau, nu îi activez dacă mă duc cu bicicleta afară sau mă duc la o plimbare pe munte, nu îi activez GPS-ul că se duce bateria și pe drumul de întoarcere nu îl mai am și atunci după ce îl țin la mână, nu. L-am dat și atunci mi-a luat un Huawei, alt model din primele modele de Huawei. În fine. Și asta, bateria ține fără să stai să te stresezi sau să stai cu frica în sân că te lasă bateria dacă activezi GPS-ul sau ceva, până la 30 de zile. Deci toate datele astea care sunt stocate aici la ei, cu acordul tău, merg automat și în health-ul de la Apple. Da? Asta e ceva bun, pentru că aici în health-ul de la Apple eu pot să-mi sincronizez și datele care le primesc cu smartwatch-ul Huawei și astea, de în care îmi iau și un Apple Watch și cu Apple Watch și atunci le ai toate la un loc și poți să le compari și în caz de ceva sunt toate stocate acolo. În mare cam asta ar fi. Eu nu pot decât să recomand cu căldură ceasul ăsta. E un ceas mult mai bine prelucrat și mult mai de lux decât multe ceasuri de lux. Ce să mai spunem că e și funcțional mult peste un ceas clasic, da, având funcțiile astea de smartwatch. Cum am spus, el vine pe albastru, un albastru foarte, foarte închis și foarte frumos, pe un verde care și-l arată foarte bine. Și modelele astea noi mai e și un negru care încă nu l-am văzut așa live ca să pot să spun mai multe despre el. Cam asta ar fi ceasul meu, un ceas care văd că se menține destul de bine, nu are zgârieturi pe el sau ceva. Bineînțeles, safir cu antireflexie dublă și înăuntru și afară. Da? Deci te uiți în orice poziție vrei la el și nu se reflectă, inclusiv la lumina zilei când bate soarele pe el se vede foarte bine și bineînțeles că și display-ul la micuț AMOLED nu ai nicio problemă să-l citești în timpul zilei. Clar că poți să-i activezi, să-i reglezi și luminozitatea, da, dar toate chestiile astea ca și la orice dispozitiv cu baterie, smart watch sau telefon, se vede puțin la baterie. Dar încă o dată, nu vă faceți griji, bateria ține, deci ceasul chiar nu-l încarci mai repede de o lună de zile. Ca și comparație, eu l-am pe ăsta, l-am tot de la ei, un model de înaintea lui, ScanWatch simplu se numește, ăsta e ScanWatch Horizon. Și acum o să-l pun un pic și la mână, ca să vedeți cum arată și la mână. Și cam atâta despre
frumusețea asta. Deci, din punctul meu de vedere, arată bestial. Am luat o cămașă pe mine astăzi ca să vedeți în special cum arată și la cămașă. Din punctul meu de vedere se poate purta și la o cămașă, la o ținută casual, chiar și la un costum, dacă nu e o ținută extrem de formală de seară. Și afară, la sport și la... Cu toate că acum eu avându-le pe amândouă, cu asta am fost câteva ori și am făcut activități în sală sau pe afară sau mai știu eu ce. Da, e ok. Că e mai micuț, mai subțire, stă mai fix pe mână, e mai ușor, e relativ ok. Cu asta, da și nu. E totuși, nu dă bine. Într-un training, să mergi în sală cu ceasul ăsta, e mult prea spre lux. Tocmai de-aia a lansat ca ediție specială Gamma Lux la ei. Și eu spuneam că de garanție e și aia specială. Da, e specială pentru că ceasul ăsta vine cu o garanție de 5 ani de zile de la Withings. 5 ani. Celălalt mai puțin, o să vă spun când vorbesc despre el într-un video dedicat, care sigur o să fie mai scurt. Dar ăsta vine cu 5 ani garanție. Foarte, foarte bine. Bun, cam asta este despre frumusețea asta. Ce aș mai trebui să vă spun? Se încarcă foarte repede cu încărcătorul ăla care pare banal, cu 2 pini, dar nu durează într-o oră, e full încărcat. Și da, chiar sunt de o acuratețe foarte mare toți senzorii care are și l-aș mai cumpăra încă o dată cu plăcere, doar că prețul deja cam măricel la el. Având în vedere faptul că o să scadă prețul, tot în sus s-a dus, el a luat 460, acum mai e peste 500. Am în vedere că a apărut și modelul nou care e la 600 de euro, da, 599. Să sperăm că o să mai scadă ceva. Dacă căutați un ceas hibrid sau sunteți pe aceeași linie cum sunt eu, dar nu doar smartwatch, dar nici doar clasic ci ceva între, atunci uitați-vă la ele cu încredere. Uitați-vă la ele cu încredere, foarte bune, foarte frumoase, toată gama lor și foarte atent prelucrate. Și firma Withings, chiar dacă e din 2008 de-abia făcută, e o firmă deja cu renume și cu capacități de inovare foarte mari. Și dacă cumva vreți să vă mai uitați și voi în istoria lor scurtă, au în spate sponsori foarte serioși care pompează bani în laboratoarele lor și ajută astfel să dezvolte produsele tot mai tare. Și cum am spus, având atâtea produse certificate medical, e de greu de crezut că nu vor rămâne pe piață, ba chiar vor rămâne foarte mult pe piață. Bun, încă o dată, asta a fost ceasul. Spuneți-mi ce ați fi vrut de fapt să știți despre el sau ce vreți să mai știți despre el. Mai au și alte modele, deci tot din gama asta nouă, de exemplu, la ăsta au varianta, ăsta e ScanWatch simplu, au acum ScanWatch 2, care vin și pe negru și ăsta a fost pe negru, dar vorbim noi despre asta în alt video. Și mai au, care se pretează a fi mai mult pentru dame, un ScanWatch Lite, care e mai ieftin la 250 de euro, ăsta, varianta 2, e la 350. Eu când l-am luat pe ăsta, de exemplu, l-am luat la 277, acum stă la același preț de 277, dar și ăsta și-a meritat banii pe deplin. Dar ăsta frățiorul mai mic, asta e frățiorul mare, minunăție, bijuterie de ceas, deci chiar este o bijuterie. Astea fiind spuse, scrieți-mi vă rog în comentarii
ce e bine, ce nu e bine, ce ar trebui să fie, cum ar trebui să fie. Încă o dată, criticile sunt binevenite și până la următorul video vă mulțumesc pentru timpul acordat, vă mulțumesc că mă urmăriți. Salutare!